Hello people! Tocmai am terminat de făcut un calendar editorial și am zis să vin repede să înregistrez un episod și să-ți spun cum am făcut-o și de ce cred că ar trebui să faci și tu același lucru. Știi, creșterea organică despre care vorbește toată lumea, ei bine, nu se poate întâmpla dacă nu produci conținut nou. Bine ai venit la Business Online Simplificat! Sunt Alexandra și sunt obsedată cu tot ceea ce ține de online business, marketing și împlinire personală. Cred cu tărie că oricine poate să înceapă un business online într-un domeniu pe care îl adoră și nu trebuie să fie deloc complicat. Aș vrea să redefinim împreună ce înseamnă succesul pentru tine. Vom discuta fără perdea despre bani, mentalitate, griji, modele de afaceri online și tot ce ține de digital marketing. Pentru ca tu să ai inspirația și instrumentele necesare să pornești sau să crești businessul online. Plecăm de la premisa că îți place businessul tău și că vrei să faci asta și în următorii ani. Pentru că dacă nu este așa și nu te vezi făcând același lucru în următorii, să spunem 3-4 ani, atunci nu are rost să asculți episodul acesta, îți pierzi timpul aiurea. Acest episod este pentru cei care își iubesc businessul și vor să depună un efort să ajungă acolo unde își doresc. De asemenea, acest episod este pentru tine dacă încă te mai chinui să vinzi consultații sau programe online, workshop-uri și ești în toate grupurile posibile pe Facebook, unde postezi despre programul tău sperând ca cineva să fie interesat de el. Un fel de hop marketing, cum îmi place mie să spun. Tu îți postezi oferta și speri ca cineva să fie interesat și să plătească pentru programul tău în urma unei postări pe Facebook. E bine, trebuie să fii puțin mai strategic în felul în care îți crești businessul și totul începe de la conținutul tău. Așa atragi oamenii potriviți pe lângă tine, prin conținutul tău. Când spun conținut, nu mă refer că trebuie să devii un content creator, cum sunt influencerii pe care tu îi urmărești în online, dar trebuie să creezi conținut legat de subiectul tău. Hai să-ți dau un exemplu. Să spunem că ești stilist personal. Crezi că te ajută să postezi un set de poze cu haine pe Facebook și să sper că cineva o să te abordeze pentru o consultație? Ei bine, nu funcționează așa. Pune-te în fața laptopului și educă-mă. Spune-mi de ce trebuie să port gri. Sau cum îmi dau seama care este forma corpului meu. Educă-mă, spune-mi de ce nu-mi stă bine în rost dacă eu sunt mai plinuță. Nu știu, ți-am dat un exemplu, dar ai prins ideea. Și încearcă să o faci pe website-ul tău. Ok, poți să faci pe urmă repurpose la același conținut. Și dacă nu știi ce înseamnă repurpose, am un episod întreg pentru tine în care îți spun și îți explic ce înseamnă repurpose. Este episodul cu numărul 9. Practic, repurpose înseamnă să repostezi, să redistribui același conținut și să-l postezi pe rețelele de socializare, pe Facebook, pe Instagram, LinkedIn sau oriunde își petrece timpul audiența ta. Dar începe cu website-ul tău. Acesta este cel mai important loc și singurul pe care tu îl deții. Am auzit o grămadă de povești horror în ultimul timp cu foarte multe pagini din social media închise, conturi închise. Nu vrei să-ți construiești business-ul pe Facebook. Da, social media ajută, Facebook, Instagram, toate lucrurile astea ajută, dar ele sunt surse de trafic. Este o sursă de trafic care trebuie să ducă spre website-ul tău. Bun, am vrut să lămuresc asta pentru că mi-am petrecut foarte mult timp, mai mult decât trebuie, în social media. Și am observat tot felul de business-uri și tot felul de oameni care își promovează programele online doar acolo, în grupuri, în diferite grupuri pe Facebook, fără să aibă fie o pagină de business, fără să aibă un website, basic, da? Eu, una personal, nu sunt de acord cu ideea că poți să-ți construiești un business fără un website. Îți trebuie, este ca o carte de vizită. Acum, nu-ți spun că îți trebuie un website de 1000 de euro. Îți trebuie un website basic de prezentare care arată bine și trebuie să înveți cum să-l folosești. Cum publici un articol, cum îl scrii, cum îl share-uiești, cum uploadezi un document. Lucrurile astea trebuie să le știi, sunt obligatorii. Acum, tu chiar crezi că ai un business legitim dacă ești non-stop pe Facebook și postezi despre oferta ta? Cât poți să o ții așa? Nu mă înțelege greșit, social media funcționează, dar este o sursă de trafic. Acum, dacă deja știi lucrurile astea, sunt super încântată pentru tine, pentru că vreau să mergem mai departe și să discutăm despre subiectul de astăzi care se învârte în jurul creierii de conținut. Așa te vor găsi viitorii tăi clienți, prin conținutul pe care îl oferi. Acum, când spun să creezi conținut constant, vorbesc despre a scoate în fiecare săptămână fie un articol pe blog, fie un podcast, dacă ai, sau un video pe canalul tău de YouTube. Oricare ar fi modul în care tu alegi să comunici,
trebuie să scoți ceva nou în fiecare săptămână. Uite, eu când m-am apucat de podcast, am spus de la început că o să fiu genul de podcaster care scoate conținut nou în fiecare săptămână, orice s-ar întâmpla. Și am reușit să mă țin de cuvânt. By the way, ieri am sărbătorit 1500 de descărcări la podcast într-o perioadă relativ scurtă și sunt super încântată. Am crescut și lista de mail cu oameni care chiar vor să audă ce am eu de spus și sunt engaged, deschid mail-urile de la mine, le citesc, îmi răspund, îmi trimit întrebări. Acesta este rezultatul creării conținutului constant. Dacă nu apar consistent în inbox-ul lor, practic nu ești în mintea lor. Ok, am deviat puțin de la subiect. Spuneam că mi-am impus să scot în fiecare săptămână un episod. Știi ce s-a întâmplat? Am reușit, am scos, dar a fost haotic. Înregistram sâmbătă noaptea ca să fie gata duminică, pentru că am zis că nu o să las nicio săptămână să treacă fără să scot un episod. Și atunci era o nebunie. Mă așezam în fața laptopului și mă gândeam și acum ce înregistrăm. A fost horror și nu vreau să treci și tu prin asta. Acum, la mine este vorba despre episoade de podcast, dar tu poți, de exemplu, să ai live-uri pe Facebook, da? Le downloadezi și le urci pe website-ul tău. Este foarte important ca totul să se afle pe website-ul tău. Întrebarea este cum faci ca conținutul tău să fie publicat în fiecare săptămână. Trebuie să găsești subiecte despre care audiența ta să fie interesată, da? Trebuie să faci research, pe urmă trebuie să te pui la laptop și să produci acel conținut. Iar cel mai rău lucru pe care poți să-l faci este să deschizi laptopul și să te întrebi, ok, astăzi despre ce mai scriem sau dacă ai podcast astăzi ce mai înregistrez. Fă-ți o favoare și plănuiește înainte, pentru că stresul, când trebuie să te apuci să produci un conținut și nu ai nicio idee despre ce să-l faci, este îngrozitor. Dacă nu îți pui în calendar să faci lucrurile acestea, vei avea tot timpul alte lucruri care ți se vor întâmpla și nu vei mai apuca să le faci niciodată. Și despre asta vorbim în episodul de astăzi. Cum să produci conținutul respectiv. Acum, fun fact, știai că 60% dintre marketeri nu au niciun plan pentru conținutul lor și vorbim despre marketeri, oameni care știu ce au de făcut. Iar procentul pentru cei din industria ta probabil este de 90%, nu știu, am inventat numărul acesta. Asta înseamnă că sunt foarte mulți oameni cu vise mărețe, cu speranțe mari pentru business-ul lor, dar le lipsește un ingredient pentru a avea succes, un plan pentru conținutul lor. Și dacă ești în procentul acela de 90%, ei bine, lucrurile sunt pe cale să se schimbe. Pentru că tu, prietene, vei trece de partea cealaltă, unde sunt doar 10%, lăsându-ți în urmă competiția. Haide, te aștept de partea cealaltă. Astăzi o să-ți arăt un sistem simplu, pentru că da, îmi plac lucrurile simple. Știi asta deja, nu? De aici și numele podcastului, Online Business Simplificat. Iar sistemul acesta o să facă toată plănuirea conținutului și crearea lui super simplu. O să înveți cum să creezi un plan pentru 3 luni și să-l umpli în avans cu subiecte. Nu o să mai stai pe ultima 100 de metri să te gândești ce conținut să creezi și o să lași în urmă tot stresul care vine când nu știi exact ce trebuie să scrii. Ca să fiu mai specifică, vei pleca cu 3 lucruri astăzi. 1. Un plan care să te ajute să creezi conținut constant și să fii încântată și încrezătoare și inspirată. 2. 5 moduri în care să alegi subiectele potrivite pentru ca audiența ta să adore conținutul tău. Și 3. Ți-am creat și un loc special pentru a le ține pe toate organizate. Am făcut un calendar special pentru tine, un calendar pe 3 luni, pe care poți să-l personalizezi cum vrei tu. Tot ce trebuie să-l faci este să-l descarci, să-l completezi cu subiectele tale, să scrii data și atât. Scopul acestui episod este să creezi un calendar editorial pentru următoarele 3 luni, plin cu subiecte interesante. Acum, trebuie să vedem cum găsim timp ca tu să umpli acest calendar cu idei și pe urmă discutăm cum să găsești subiectele interesante, să-ți impresionezi audiența și să le oferi exact ce au ei nevoie și să fie super încântați când deschid e-mail-ul de la tine sau când îl distribui în social media. O să vreau să ții niște notițe, așa că dacă ești acasă, deschide laptopul sau scoate o foaie de hârtie. Dacă conduci sau faci orice altă activitate și nu poți să scrii, ascultă cu atenție și mai târziu mergi pe alexandran.com/calendar. Acolo vei găsi notele episodului și poți să descarci și calendarul pe care le-am făcut pentru tine. Bineînțeles că este gratuit. Vreau să scoți plannerul și să blochezi 2 ore în următoarele 3 zile.
Doar 2 ore durează toată treaba asta cu crearea conținutului. Și vreau să o faci în următoarele 3 zile, pentru că dacă nu o faci în următoarele 3 zile, nu se va întâmpla. Știi cum funcționează, nu? Te vei lua cu alte lucruri, vei spune da la alte oportunități și o să-ți rămână în cap, da, trebuie să o fac, numai că nu mai ai pus să o faci niciodată și rămâi în partea cu cei 90%. Deci, uite-te în plannerul tău, caută 2 ore libere, fie acum, fie în următoarele 3 zile. Dacă ești genul de super ocupată și nu găsești 2 ore consecutive, împarte-le. Fă o oră acum și cealaltă în altă zi. Doar fă în așa fel încât să se întâmple. Să nu care cumva să îndrăznesc să-ți spui, nu e nevoie să-mi pun în calendar lucrurile astea, dar promit că am să-l fac, pentru că știi la fel de bine ca mine că dacă nu este trecut în planner, în calendar, nu se întâmplă niciodată. Atât ai nevoie, 2 ore, cât să-ți eliberezi următoarele 3 luni. Hai să-ți povestesc ce se va întâmpla în cele 2 ore. Întâi, hai să deschizi calendarul pe care l-am făcut special pentru tine. Îl găsești pe alexandran.com/calendar. Ai acolo acces la el și ai să-l folosești pentru a stabili data, subiectele și încă câteva lucruri despre care am să-ți povestesc mai târziu. Întâi, descarci calendarul, apoi o să adaugi data când vei publica conținutul săptămânal despre care vorbeam, fie că sunt articole, podcast, video. Ai o coloană cu data. Trebuie să adaugi data când conținutul tău va fi live, ziua în care îl vei publica. Pentru că lucrăm pentru 3 luni în avans, asta înseamnă în mare cam 12 zile pe care le vei adăuga. Gândește-te puțin, trebuie doar să vii cu 12 subiecte, iar timpul pe care îl vei economisi este huge. Mergând mai departe, trebuie să adaugi subiectele în calendar. Side note, vreau să-ți faci un obicei din asta. Îți vor veni foarte multe idei pentru conținut în următoarele zile. Dar vreau să-ți creezi un obicei din a scoate telefonul și a nota de fiecare dată când îți vine o idee. Fă-ți un document acolo în telefon și notează în el fiecare idee care îți vine pentru conținut. Mie îmi vin idei non-stop, fie când sunt la piață, fie când sunt cu Jess în parc sau când îmi scot cățelușa la plimbare. Pentru că, evident, telefonul l-am la mine mereu și notez tot timpul idei și am acum peste 60 de idei pentru conținut. Știi cât de bine mă simt atunci când mă pun să creez și nu trebuie să stau să fac research și să pierd timpul cu asta. Îmi scot telefonul, aleg din subiecte și mă pun să creez conținutul respectiv. Fă și tu un obicei, te va ajuta enorm în business-ul tău, iar data viitoare când va trebui să faci iar calendarul, adică peste 3 luni, vei avea o pagină plină de subiecte din care să te inspiri. Mergând mai departe acum și presupunând că începem de la 0, dacă îți vine vreo idee până când ți-ai pus în agenda cele 2 ore, notează-o undeva, ca să nu o uiți. În ziua în care ți-ai plănuit cele 2 ore, vei lua idei de acolo și le vei trece în calendar. Am să spun și 5 feluri în care eu vin cu idei pentru conținut, dar dacă tu ai avut deja succes cu alte metode, continuă să le folosești. Am să-ți recomand și cât timp să folosești pentru treaba asta, pentru că nu vreau să deschizi o pagină de Google și să începi să pierzi timp aiurea, să te trezești 3 ore mai târziu că nu ai făcut nimic și că ai sărit din articol în articol sau din grup în grup sau din postare în postare, fără să vii practic cu o idee. Vreau să-ți setezi un timer pe telefon sau, nu știu, orice altă aplicație folosești care bipăie, încât să ne încadrăm în cele 2 ore. Acum o să încep cu cele 5 moduri în care să vii cu subiecte. Primul exercițiu este cel mai simplu. Pune timerul pentru 10 minute. Vreau să scrii pe o foaie sau pe laptop, orice folosești, tot ce îți trece prin cap. Absolut orice idee îți trece prin cap. Nu edităm nimic, doar scriem idei pe hârtie, fără să judeci dacă sunt bune sau rele, da? Nu căutăm să găsim ceva perfect, sunt doar idei ca să începem procesul de creativitate. Și când faci exercițiul ăsta, vreau să-l faci cu avatarul de client în minte. Oana Madalina are un e-book extraordinar pe care ți-l recomand să-l citești. Am să pun un link la el în show notes. Dacă încă nu ți este clar cine este avatarul tău de client, descarcă întâi e-book-ul și acolo vei găsi tot felul de tehnici pentru a descoperi avatarul tău de client. Te vei ajuta de întrebările din e-book-ul ei ca să vii cu idei. Întrebări cum ar fi: care sunt frustrările avatarului care îl fac să caute ceea ce tu creezi? Care sunt temerile, fricile atunci când caută produsele sau serviciile tale? Ce s-ar schimba în cine este el, ca persoană, ca abilități, ca reușite? Ce conținut i-ar putea ajuta chiar acum? Îți reamintesc, este un exercițiu rapid. Scrii cuvinte sau fraze, da? Ce întrebări puni? Dacă ți-a venit și un singur subiect bun în astea 10 minute, am făcut progrese, nu? Dacă ai 12 subiecte deja, nici nu mai ai nevoie de următoarele 4 metode pe care urmează să ți le spun. Dar am să ți le spun și pe următoarele pentru că, ei bine, nu știu exact câte idei ai. Exercițiul numărul 2. Puneți alarma pentru 20 de minute să faci următorul exercițiu. Întreabă-ți audiența ce vrea să învețe.
Folosește un formular Google și vină cu 5 întrebări scurte. Încearcă să creezi întrebări deschise. Știi, genul de întrebare care necesită un răspuns mai complex și nu da sau nu. Aici o să reușești un lucru foarte interesant, vei afla exact ce cuvinte folosește audiența ta și poți pe viitor să le incluzi în conținutul tău. Unde ai putea să o distribui? Păi, poți, spre exemplu, să o trimiți la lista ta de mail, chiar și dacă nu este foarte mare. Poți să-l distribui atât în grupurile de Facebook sau în Instagram Story. Știi că ai varianta aia să întrebi, care îți place mai mult, asta sau asta? Dacă nu ai o audiență mare, așa cum nici eu nu am avut, poți merge pe profilurile celor care fac aproximativ același lucru ca tine. Uită-te în comentarii, la postări, ce întrebări sunt acolo. Vezi ce rezonează cu audiența lor. O să găsești o tonă de inspirație. Nu ești acolo să le copiezi conținutul, doar să găsești inspirație pentru subiectele respective. Și hai să-ți dau un exemplu. Dacă ești în industria de coaching, poți să mergi pe blogul sau pe profilul de social media al unui competitor și să vezi că sunt multe comentarii despre o anumită frică pe care vor să o depășească. Poți să iei topicul respectiv și să creezi conținut legat de subiectul acela. Make sense? Ideea este că nu trebuie să vii cu idei noi mereu. Mark Twain a spus, nu există nicio idee nouă. Facem noi combinații la infinit, dar ele sunt aceleași bucăți vechi de sticlă colorate care sunt folosite de secole. Ador citatul ăsta. Mergem mai departe. Exercițiul 3. Pentru asta vreau să-ți pui timerul pentru 15 minute. Și o să facem un Google search, dar am să spun cum să cauți. Scrie în căsuța aia de search exact aceeași frază cum ar scrie-o avatarul tău de client. Hai să-ți dau un alt exemplu aici, să presupunem că ești fotograf. Am ales să merg simplu aici și să tastez cum să faci poze. Imediat am deja câteva rezultate din care pot să mă inspir. Cum ar fi? Trucuri pentru poze perfecte cu telefonul. 10 ponturi pentru poze reușite. Cum să faci poze de călătorie bune. Doar dacă mă rezum la aceste 3 exemple, aș putea avea 3 idei de conținut, 3 subiecte de conținut. Dar dacă mergi în josul paginii, vei avea căutări referitoare la cum să faci poze. Iar din rezultate avem învață să faci poze profesionale sau idei de poză în casă. Poți repeta același lucru cu alte cuvinte, cu alte keyword-uri, cu alte fraze. Și de acolo, la fel, vei găsi o tonă de inspirație. Dacă nici așa nu reușești, mai am un exercițiu pentru tine, iar pe ăsta l-am învățat de la Pat Flynn și ajută dacă știi puțină engleză. Îți explic imediat cum funcționează, dar la fel o să încerc să-ți dau un exemplu. Să spunem că ești terapeut Reiki, dar se poate aplica în absolut orice industrie, da? Mergi pe Amazon.com la secțiunea de cărți și scrie în căsuța de search Reiki. Și o să primești toate cărțile care au ca subiect Reiki. Dacă apeși pe poză, poți să răsfoiești cartea, poți să vezi ce se află înăuntrul cărții. De obicei, poți să vezi capitole și poți să te inspiri din ele, pentru că titlul capitolului este practic rezumatul pe scurs al conținutului. Poți să faci același lucru cu mai multe cărți și deja din start ai sute de opțiuni. Hey, again, nu spun să copiezi ce scrie autorul în carte, doar să te inspiri. Și pentru ultimul exercițiu, cel cu numărul 5, vreau să pui timerul pentru 30 de minute. Și uită-te la conținutul pe care l-ai creat înainte și care a rezonat foarte bine cu audiența ta. Uită-te la comentarii, ce ai distribuit în social media, care post a fost apreciat, distribuit cel mai mult. Alege un topic și dezvoltă mai mult din el, fie într-un articol, fie într-un Facebook Live, pe care îl descarci și îl pui pe website-ul tău. Bun, astea au fost cele 5 modalități. Hai să facem o recapitulare. 1. Scrie absolut tot ce îți trece prin cap. 2. Fă un chestionar și distribuie-l fie pe mail, fie pe Facebook, fie pe pagina personală, în grupuri sau pe Instagram. 3. Lasă internetul să te ajute și fă o căutare pe Google. 4. Inspiră-te din capitolele de cărți care sunt în industria ta. Și numărul 5, revizuiește conținutul pe care l-ai creat în trecut. Astea sunt cele 5 modalități pentru a veni cu idei noi. Și nu mai căuta perfecțiunea. Done it's better than perfect. Mergi pe alexandraene.com/calendar să descarci gratuit template-ul pe care l-am făcut special pentru tine. Acolo o să pui toate ideile pentru conținut pe care le-ai găsit în urma exercițiilor, împreună cu data exactă când le vei publica. Am pus de asemenea și o secțiune pentru social media ca să poți să promovezi conținutul pentru care ai lucrat atât de greu.
În următoarele 5 zile vei crea practic cele 12 topicuri pe care le-ai pus în calendar. Asta nu înseamnă că trebuie să le scrii pe toate în următoarele 5 zile. Dar, odată ce sunt în calendar, deja ai făcut jumătate de treabă. Acum poți să-ți iei 2-3 zile să produci conținutul. Nu știu dacă urmează să le scrii sau să le înregistrezi video sau audio, dar ai putea să le împarți 4 într-o zi și 4 în următoarele 2 zile. Trece tot așa în planarul tău și datele exacte pentru când vei lucra la ele să le creezi, pentru că altfel, îți repet, nu va funcționa. Nu îți recomand să le creezi chiar înainte de data la care trebuie să le publici. Dă-ți 5 ore să scrii 4 articole sau 6 articole dacă te simți mai curajoasă și atunci poți să termini în 2 zile și practic următoarele 3 luni ți le-ai eliberat. Ok, asta a fost tot. Mergi pe alexandraene.com/calendar și vei ajunge pe website-ul meu unde sunt notele de la episod plus linkul de unde poți să descarci calendarul. Încă un lucru, dacă ți-a plăcut episodul de astăzi, nu uita să te abonezi ca să poți să afli când mai postez un episod nou. Să ai o zi minunată! Ne auzim săptămâna viitoare!